Dacă ai ciuperca unghiilor, probabil nu te interesează statisticile privind incidența bolii și locul pe care îl ocupi în rândul celor afectați. Vrei să știi ce remediu va distruge ciuperca și cât timp va dura tratamentul. Despre asta am de gând să vorbesc. Ciuperca unghiilor este neplăcută și inestetică, dar tratabilă. Totuși, există o nuanță. Ciuperca tinde să revină după tratament. Medicii recunosc că aproximativ 30% dintre pacienți se confruntă cu recidiva infecției fungice după tratament, iar persoanele cu predispoziție genetică la infecții fungice și cu diabet zaharat găsesc extrem de dificilă vindecarea completă. Ei bine, nu putem continua așa. Astăzi vei afla câteva metode de eradicare completă a infecției fungice și vei putea alege pe cea care duce la vindecare. În filmulețul de astăzi vor fi abordate următoarele aspecte. De ce a ales ciuperca unghiile tale? Este real să-ți tratezi ciuperca de sine stătător? Este nivelul de glucoză din sânge de vină pentru ciuperca unghiilor? Ce sfaturi pentru tratamentul ciupercii pot fi dăunătoare? De ce revine ciuperca? Ce să faci pentru a scăpa de ciupercă odată pentru totdeauna? Care sunt cele 3 remedii din perioada comunistă care funcționează și astăzi? Din ce cauză se dezvoltă infecția fungică a unghiilor? Infecția fungică a unghiilor, sau onicomicoza în limbaj medical, este cauzată de ciuperci, cunoscute sub denumirea de dermatofite. Aceste ciuperci preferă să trăiască pe pielea și unghiile omului. Ele pătrund în unghie prin cele mai mici crăpături și leziuni și încep să se înmulțească acolo. Când ciupercile încep să crească pe unghie, aceasta devine dură, galbenă, groasă, fragilă, se exfoliază și miroase urât. Cauzele apariției ciupercii includ igiena insuficientă, purtarea încălțămintei, care nu permite aerisirea și contactul cu sporii fungici, de exemplu, pe podeaua umedă și goală a saunei. De ce unele unghii sunt mai potrivite pentru dezvoltarea infecției fungice decât altele? De ce unele unghii sunt mai predispuse la ciupercă decât altele? Este posibil să ai o predispoziție genetică la infecțiile fungice sau imunitatea ta este atât de slăbită încât nu poate proteja organismul. Știai că în zonele tropicale, ciuperca unghiilor este aproape inexistentă? Aceasta se datorează faptului că oamenii acolo poartă încălțăminte deschisă, care se aerisește bine și nu dă ciupercii șanse. În schimb, în încălțămintea îngustă, care în țările nordice se poartă 10 sau chiar 12 luni pe an, se creează un mediu umed ideal pentru dezvoltarea ei. De asemenea, cu cât ești mai în vârstă, cu atât unghiile tale sunt mai susceptibile la infecția cu ciupercă. Statistic, ciuperca este mai frecventă la persoanele peste 70 de ani. Odată cu înaintarea în vârstă, atât pielea cât și unghiile se schimbă structural, își pierd elasticitatea și bariera lor de protecție slăbește, ceea ce poate contribui la dezvoltarea infecțiilor fungice. Pe lângă aceasta, slăbește și imunitatea. Oare este în cazul de față vorba despre altceva? Poate există cauze ascunse ale dezvoltării infecției fungice? Poate că există cauze ascunse de care nici nu-ți dai seama. Care sunt aceste cauze? Există opinia că ciuperca este o boală internă și că infecția se răspândește din cauza nivelului ridicat de glucoză din sânge. Dintre toate teoriile despre cauzele apariției infecțiilor fungice ale unghiilor, aceasta pare cea mai improbabilă, însă doar inițial. Să încercăm să găsim legătura între nivelul ridicat de glucoză din sânge și dezvoltarea infecțiilor fungice. Boala unghiilor este cauzată de ciuperci asemănătoare drojdiilor. Drojdia se activează în zahăr, acest lucru fiind cunoscut de orice gospodină. În consecință, nivelul ridicat de glucoză din sânge creează condiții favorabile pentru ciuperca unghiilor și la persoanele cu nivelul majorat de glucoză din sânge. Odată cu înaintarea în vârstă, această problemă apare la multe persoane. Ciuperca unghiilor prosperă. De fapt, este logic, deși statisticile arată că 90% din ciuperca unghiilor este cauzată nu de ciuperci asemănătoare drojdiilor, ci de ciuperci de mucegai, care nu au nevoie de zahăr. Dar în acest caz, dezvoltarea infecției fungice poate fi influențată de circulația sanguină deficitară în tălpi, ce apare în cazul diabetului zaharat, care este caracterizat printr-un nivel majorat de glucoză din sânge. Astfel, există o posibilă legătură între dezvoltarea infecției fungice și nivelul majorat de glucoză din sânge, dar îți reamintesc că leziunile unghiilor favorizează dezvoltarea ciupercii.
precum și igiena insuficientă și purtarea de încălțăminte neventilată. Ciuperca poate să se stabilească pe unghiile tale din alte motive, indiferent de nivelul de glucoză din sânge. Și dacă s-a întâmplat asta, să căutăm o soluție la problemă. Metodele de tratament al infecțiilor fungice aplicate în armata timpurilor comuniste. Oricine a purtat vreodată cizmele uniformei militare din perioada comunistă știe despre ce este vorba. În armată nu aveai timp să fii bolnav. Pentru tratamentul infecțiilor fungice se foloseau metode radicale, care nu îi lăsau ciupercii nicio șansă. Unghia infectată era pur și simplu îndepărtată sub anestezie locală. Fără unghie înseamnă fără problemă. Nu vreau să te sperii. Menționez că metoda chirurgicală de tratament se folosea atunci când unghia afectată nu răspundea la niciun alt tratament. Îndepărtarea unghiei, apropo, se folosește și acum dacă toate celelalte opțiuni eșuează. Fără unghie se poate prelucra direct locul în care este concentrată infecția fungică. De fapt, ciupercile se dezvoltă nu la suprafață, ci în interior, sub placă. De aceea este atât de dificil să le elimini. Majoritatea remediilor, chiar și cele mai moderne de astăzi, pur și simplu nu pot pătrunde prin unghie, nemai vorbind despre vremurile comuniste. Cu toate acestea, abordarea radicală de a îndepărta unghia este o măsură extremă, din cauza riscului de complicații. În rană poate intra o infecție, spre exemplu, și recuperarea este de durată, deoarece o unghie sănătoasă crește cu 0,1 până la 3 mm pe lună. Dar și tratamentul ciupercii fără îndepărtarea unghiei poate dura 12 luni sau chiar 18. Ciuperca pe unghie este o boală extrem de contagioasă. Dacă un membru al familiei are ciupercă, ceilalți riscă să se molipsească de ea. Uneori este suficient să-ți pui papucii de cameră ale membrului bolnav de familie sau să te ștergi pe picioare cu un prosop comun. Dar să revenim la durata tratamentului. În general, trebuie să începi tratamentul imediat. Cu cât mai devreme începi, cu atât mai puțin bani și eforturi vei cheltui. În stadiul incipient, ciuperca se tratează în 2-4 săptămâni, iar în cazurile avansate, tratamentul ciupercii durează mai mult de un an și asta, desigur, este mult. Vrei să te tratezi mai repede? În continuare, vom vorbi despre câteva metode eficiente și ieftine care erau folosite în trecut. Probabil te întrebi, oare nu există preparate medicamentoase moderne? De ce să cauți soluții pentru vindecarea infecției fungice în trecut? Îți sugerez să o faci cel puțin pentru a nu cheltui bani pe medicamentele scumpe și pentru a soluționa problema respectivă cu costuri mai mici, deoarece tratamentul este de lungă durată. Iar dacă, pe lângă toate celelalte, infecția fungică mai este și în faza avansată, eliminarea acesteia din organism devine extrem de dificilă și costisitoare. Ia stai puțin. Din momentul ce totul este atât de complicat, poate nici nu merită să încerci să te tratezi de sine stătător. Poate ar trebui să te adresezi imediat la medic. Hai să ne gândim la aceasta împreună. Sunt sigur că ai auzit celebra fraza medicilor: nu vă autotratați. Desigur, automedicația în cazul multor maladii este inadmisibilă. Însă, având o infecție fungică, multe persoane preferă să nu deranjeze medicul. Problemele cu unghiile nu sunt la fel de grave ca cele cardiace sau renale. Poate că și tu practici automedicația și apelezi la ajutorul unui profesionist în domeniul asistenței medicale doar în cazuri extreme. Specialiștii în domeniul podologiei nu cred că se poate trata infecția fungică a unghiilor fără medic și fără investigații. De exemplu, să administrăm un remediu antifungic cumpărat fără prescripția medicului la orice farmacie. Ei ne spun că tratamentul trebuie să fie sistemic. De obicei, simpla aplicare a unghientului contra infecției fungice pe tălpi sau unghii nu este suficientă, iar infecția doar se răspândește. Deci, am înțeles că automedicația pentru infecțiile fungice ale unghiilor poate fi ineficientă. Este necesar un diagnostic precis și o alegere corectă a tratamentului, deoarece există multe tipuri de ciuperci și grade de infecție. Dar ce să facem dacă, de exemplu, doamna Maria locuiește într-un sat îndepărtat, unde nu există nici măcar un terapeut? Cum să procedăm în acest caz? Atunci ne rămâne o singură soluție. Dumneei trebuie să se trateze singură, dar este important să știe cum. Voi oferi informații despre aceasta în curând.
Acum voi oferi câteva recomandări pentru cei care totuși au intenția de a apela la medic pentru a beneficia de asistență calificată. Tratamentul infecției fungice a unghiilor este realizat de un dermatolog sau de un podolog, un specialist care identifică, tratează și previne maladiile tălpilor și ale unghiilor. Acesta poate lucra atât în clinică, cât și într-un cabinet de practică privată. Împreună cu un astfel de specialist, infecția fungică a unghiilor se tratează complex, folosind medicamente speciale, creme, unghiente, lacuri și medicamente administrate oral. În cazurile avansate, se îndepărtează părțile afectate ale unghiei. Dar înainte de tratament, este necesar să se efectueze o serie de investigații pentru a înțelege exact cu ce fel de infecție avem de-a face. Înainte de începerea tratamentului, se efectuează obligatoriu o analiză pentru ciuperci, existând două opțiuni, microscopie și cultură. Diferența constă în faptul că cultura este o analiză mai precisă, ce contribuie la identificarea exactă a speciei concrete de ciupercă. De asemenea, se efectuează un test biochimic al sângelui pentru a evalua funcția hepatică, astfel încât să nu se afecteze ficatul în timpul tratamentului sistemic. Pentru microscopie, se preiau bucăți din zona afectată a unghiei și solzi de piele de pe tălpi și se studiază atent. Rezultatul se obține rapid. Același material poate fi trimis și pentru cultură, unde specialiștii vor crește ciupercile tale pentru a înțelege cu ce au de-a face. Expertul a spus că cultura este mai precisă, dar durează mai mult timp. Menționez că, dacă înainte de investigații medicale ai administrat medicamente fără prescripție pentru a scăpa de ciupercă, rezultatul poate fi fals negativ. Tratamentul contra infecției fungice este prescris doar dacă rezultatul este pozitiv. De ce? Pentru că complet alte afecțiuni pot arăta la fel precum ciuperca unghiei. Conform datelor statistice, infecția fungică este responsabilă pentru modificările unghiilor în doar 50% din cazuri. Celelalte 50% din cauzele de modificări ale unghiilor sunt cauzate de tulburări metabolice, afecțiuni inflamatoare, formațiuni noi sau tulburări pigmentare. De exemplu, 80% dintre persoanele cu eczemă la mâini au modificări ale unghiilor. Aceasta poate arăta foarte similar cu infecție fungică sau cu lichenul planunghial, care poate cauza modificări ale unghiei. Astfel, crezi că ai ciupercă, te tratezi pentru ciupercă, dar problema adevărată nu constă în infecția fungică. Iată de ce medicii se bazează pe rezultatele investigațiilor medicale și nu pe aspectul exterior al unghiei sau al pielii tălpilor și prescriu medicamente pentru ciupercă doar dacă prezența infecției fungice este demonstrată în laborator. Dar ce afecțiuni pot fi confundate cu ciuperca unghiilor și tălpilor? Infecția fungică poate fi confundată cu alte afecțiuni și viceversa. De exemplu, psoriazisul arată aproape identic cu infecția fungică și poate exista o combinație de ciupercă și psoriazis pe unghii. Diverse traume ale unghiilor și afecțiuni cutanate cu erupții pot arăta de asemenea ca o infecție fungică. Iată de ce tratamentul infecției fungice începe exclusiv cu o analiză. Ei bine, să presupunem că au fost efectuate analizele necesare și am început tratamentul sistemic, adică luăm medicamente și tratăm unghiile conform indicațiilor medicului. Dar ciuperca nu cedează. Există oare o modalitate medicală de a distruge ciuperca odată și pentru totdeauna? Se consideră că exista. Una dintre cele mai eficiente metode moderne de combatere a infecțiilor fungice ale unghiilor este tratamentul cu laser. Cercetările științifice au demonstrat că ciupercile mor dacă unghia este încălzită treptat până la o temperatură de 60-70 de grade. Mai mult decât atât, moare și miceliul, acesta fiind baza ciupercii și focarul infecției. Însă, încălzirea unghiei până la 70 de grade Celsius, fără a afecta pielea, adică a provoca arsuri, este imposibilă. Laserul poate face acest lucru, dar există un singur dezavantaj. Procedura nu este accesibilă pentru toată lumea, fiind destul de costisitoare. Să ne amintim de doamna Maria dintr-un sat îndepărtat. Dumneaei nu are posibilitatea de a consulta un medic. Ce trebuie să facă? Să încerce medicina tradițională și remediile casnice pentru tratamentul ciupercii. Cele mai cunoscute remedii populare sunt înfășurările cu oțet, băile cu bicarbonat de sodiu și tratamentul unghiei cu uleiuri naturale. Care sunt cele mai eficiente și care pot dăuna?
Vei înțelege acum. Printre uleiurile naturale, principalii luptători împotriva ciupercii, tălpilor și unghiilor sunt uleiurile de levănțică și de arbore de ceai. Acestea au proprietăți antimicrobiene și antifungice, permițând învingerea bolii prin aplicarea lor regulată. Uleiurile naturale se aplică pe unghia afectată de mai multe ori pe zi, masându-le în placa unghială. Uleiul poate fi masat și în pielea tălpii. Apropo, uleiurile naturale de levănțică și de arbore de ceai erau folosite pentru tratamentul ciupercii încă din Evul Mediu, neexistând alte opțiuni atunci. În secolul al XIX-lea, în locul uleiurilor, a apărut iodul. Iodul este, desigur, un remediu eficient, dar specialiștii nu recomandă utilizarea lui pentru tratamentul infecțiilor fungice. În primul rând, endocrinologia avertizează că dozele mari de iod pot dăuna glandei tiroide și nu trebuie să utilizezi iod pentru a trata orice problemă de sănătate. În al doilea rând, în contextul tratamentului infecțiilor fungice, iodul este ineficient. Doar vei irosi timp în zadar. Există metode mai eficiente, cum ar fi oțetul de mere. Înfășurările cu oțet ajută la vindecarea infecției fungice, creând un mediu acid în care ciupercile nu se simt bine. Pentru tratament, se ia oțet de mere de 6%, în care se înmoaie un șervețel sau un disc de vată și se înfășoară unghia afectată. Oțetul trebuie ținut pe deget timp de 20 de minute. Aceste înfășurări trebuie făcute de 2-3 ori pe zi până când crește complet o unghie sănătoasă. Deci, ai răbdare. În ceea ce privește usturoiul, un alt remediu popular recomandat pe internet, trebuie să te avertizez. Frecarea unghiei bolnave sau utilizarea uleiului de usturoi nu este recomandată. Desigur, usturoiul este foarte benefic și deține proprietăți antimicrobiene, dar nu poate pătrunde în unghie. Usturoiul nu este eficient în această ordine de idei, însă poți avea o arsură în jurul unghiei, deoarece în usturoi se conține o substanță ce irită pielea destul de mult. Usturoiul, din păcate, nu tratează infecția fungică, dar ajută băile pentru picioare la tratamentul infecției fungice? Băile cu bicarbonat de sodiu nu ajută prea mult, deși se consideră că bicarbonatul, prin proprietățile sale antiseptice, poate reduce creșterea ciupercii și chiar specialiștii recomandă băi cu bicarbonat de sodiu și cu săpun o dată pe săptămână, dar aceasta este o măsură suplimentară și nici de cum principală. Și, bineînțeles, să faci astfel de băi zilnic nu este de dorit. Infecția fungică nu se va trata mai repede, dar așezarea permanentă a tălpilor în soluția de bicarbonat de sodiu poate cauza deteriorarea unghiilor și a pielii din jur, agravând problema. De asemenea, băile creează un mediu umed în care ciupercile se simt excelent. Deci, dacă totuși decizi să faci băi, trebuie să-ți ștergi bine picioarele după procedura respectivă. Acesta nu este singurul lucru pe care trebuie să-l faci împreună cu tratamentul pentru ca infecția fungică să nu revină. De altfel, toată munca va fi în zadar. Dar este chiar atât de important să ne dezinfectăm încălțămintea? Sau este doar un truc de marketing al producătorilor de antiseptice? Iată, experții ne spun că este extrem de important să-ți dezinfectezi încălțămintea, deoarece sporii ciupercii rămân în încălțăminte și te pot reinfecta, prelungind astfel tratamentul și crescând riscul de a nu scăpa deloc de infecția fungică. Din motivul că organismul tău se poate obișnui cu tratamentul prescris de medic, dezinfectarea încălțămintei trebuie făcută zilnic. Utilizează antiseptice comerciale sau ștergeți bine încălțămintea cu oțet de mere. În ceea ce privește hainele, spălarea la temperaturi ridicate ucide toate ciupercile, deci nu este necesar să dezinfectezi suplimentar lenjeria de pat ori șosetele. Și dacă vorbim despre utilizarea antisepticelor contra infecțiilor fungice, vreau să-ți povestesc despre un remediu antiseptic natural pentru tratarea unghiilor și pielii de infecția respectivă. Poate că acesta te va ajuta. Ce plantă, cunoscută de mult timp, este utilizată pentru tratamentul infecțiilor pielii, precum și al infecțiilor fungice ale tălpilor și ale unghiilor? Desigur, rostopasca. Această plantă, deși otrăvitoare, poate curăța corpul și unghiile. Rostopasca este capabilă să lupte contra infecției fungice, chiar dacă aceasta este în faze avansate. Fitoterapeuții recomandă utilizarea sucului de rostopască în tratamente.
Sucul de rostopască se amestecă în proporții egale cu alcool, de 70%, de exemplu, un pahar de suc la un pahar de alcool și se lasă la infuzat timp de 24 de ore. Acest amestec se aplică pe unghiile și tălpile afectate și sănătoase, după ce acestea au fost spălate și bine uscate. Tratamentul trebuie repetat de cel puțin 3 ori pe zi, până când unghia sănătoasă crește complet. Pentru ce să prelucrăm tălpile, dacă infecția este pe unghii? Trebuie să prelucrezi și tălpile, nu doar unghiile, deoarece focarul de infecție se află adesea pe pielea tălpilor, de exemplu între degete. Anume, acest focar este cauza reinfectării. Pentru a preveni reinfectarea, tratează și unghiile și pielea. După cum am promis la începutul acestui filmuleț, îți voi povesti despre 3 remedii folosite încă de pe timpuri care ajută la tratamentul infecțiilor funce până în ziua de astăzi. Pe primul loc se află ciuperca de ceai. Este ceva absolut unic. Nu toată lumea știe că ciuperca de ceai este eficientă și contra infecțiilor fungice, deoarece conține acetobacterii, ce pot distruge infecția fungică. Pentru tratament, bucățile de ciupercă de ceai se zdrobesc până devin o pastă și se masează în unghie în fiecare seară. Această metodă poate fi eficientă la fazele incipiente ale bolii, dar nu va funcționa în cazurile avansate. În aceste cazuri, în perioada comunistă, se folosea artileria grea, gudronul. Gudronul se folosea ca antiseptic și se aplica pe zona afectată. Ungüentul lui Vișnevski, cunoscut datorită mirosului său distinct, a fost creat în baza gudronului de mesteacăn. De aceea, unii oameni încearcă să combată infecția fungică cu ajutorul acestui remediu. Dar acest unguen nu este cea mai bună soluție, deoarece nu pătrunde în focar. Al 3-lea remediu este propolisul. În trecut, tinctura de propolis era preparată acasă, dar acum poate fi cumpărată în orice farmacie. Tinctura se aplică pe picioare, se masează ușor, iar unghia se acoperă cu hârtie cerată, care are un strat subțire de ceară și nu permite trecerea umezelii și aerului, oferind astfel protecție suplimentară. Tratamentul cu propolis trebuie continuat până când crește o unghie sănătoasă. Recomandările care minimizează până la 0 riscul infectării repetate, dar vindecarea este doar o jumătate din calea parcursă. Trebuie să eviți reinfectarea. Iată câteva recomandări pentru a reduce riscul de reinfectare la 0. Renunță la încălțămintea îngustă, care nu respiră. Evită să-ți rănești pielea tălpilor și unghiile. După contactul cu apa, șterge și usucă bine pielea tălpilor tale. Nu umbla desculț în locurile publice. Nu purta și nu proba încălțămintea altora fără a avea șosete pe picioare. Utilizează antiseptice pentru a prelucra tălpile și încălțămintea. Normalizează-ți nivelul de glucoză din sânge și în timpul tratamentului limitează alimentele grase, carbohidrații și dulciurile, mai ales dacă ai hiperglicemie. O altă sugestie este să renunți la pedicura agresivă, specifică pedicurii rusești, care implică tăierea profundă a cuticulei. Dermatologii recomandă să lași cuticula în pace, să nu o tai sau împingi, deoarece aceasta acționează ca o barieră care împiedică pătrunderea microorganismelor, bacteriilor și ciupercilor în unghie. Pedicura rusă, cu îndepărtarea agresivă a cuticulei, poate reprezenta o amenințare pentru sănătatea unghiilor tale. Concluzie. Nu uita, infecția fungică a unghiilor nu dispare de la sine, precum guturaiul, începe tratamentul cât mai curând.